Majoritatea profesorilor și experților care au participat la dezbaterea națională organizată în ultimele săptămâni de către Ministerul Educației prin intermediul Institutului de Științe ale Educației, ISE, preferă a doua variantă a planurilor cadru puse în dezbatere publică. Este vorba despre varianta care pune accent pe științele naturii și tehnologii, potrivit directorului ISE Ciprian Fartușnic, care a prezentat rezultatele la dezbaterea finală organizată astăzi de către Ministerul Educației. În privința celorlalte variante, participanții la dezbatere consideră că prima dintre ele valorifică trunchiul comun actual, deci asigură continuitatea planurilor cadru actuale de învățământ primar și de gimnaziu. Prima variantă pusă în dezbatere prevede și cel mai mic număr de ore la clasa a 5-a, facilitând o tranziție mai ușoară de la învățământul primar la gimnaziu, potrivit observațiilor prezentate de Fartușnic. În ceea ce privește a treia variantă de plan cadru, aceasta asigură valorificarea capacității integratoare a ariei om și societate. Ceea ce face a treia variantă este să reechilibreze distribuția orelor alocate pentru istorie și geografie și să propună în mod obligatoriu o oră pe săptămână de opțional integrat. Dintre cei 18.255 de participanți la dezbatere, 39,7% preferă a doua variantă de plan cadru, 19,4% preferă prima variantă de plan cadru și 27,4% preferă a treia variantă. De asemenea, 13,3% nu preferă niciuna dintre variante. De altfel, în cadrul dezbaterilor organizate la nivel național, profesorii au venit și cu propriile propuneri, pe care directorul ISE spune că vor fi analizate de către experții la Institutul de Științe ale Educației. În ceea ce privește concluziile la care s-a ajuns, Fartușnic a explicat că se preferă păstrarea status quo-ului dacă variantele reduc ponderea disciplinei din planul în uz. De asemenea, profesorii au venit și cu recomandări, printre care se numără creșterea ponderii numărului de ore de istorie și menținerea limbii latine, studierea informaticii pe tot parcursul gimnaziului, studierea cel puțin două limbi străine și studiul educației tehnologice în toți anii de gimnaziu. Alte recomandări care au reieșit din dezbaterea națională sunt obținerea de competențe în limba maternă, ceea ce înseamnă că nu trebuie să reducem numărul de ore de limba română de la clasa a 5-a. O altă recomandare este ca în planul cadru care se va aplica să existe o oră pe săptămână de orientare și consiliere predată pe tot parcursul gimnaziului de către personal specializat. Nu în ultimul rând, elevii de gimnaziu ar trebui să studieze și educație pentru sănătate, adică educație sexuală, educație rutieră, educație juridică, educație ecologică, economică, drepturile copilului și despre protecția consumatorului și drepturile de autor. Profesorii mai susțin de asemenea creșterea ponderii de opționale. Din totalul de respondenți, 63,5% este personal didactic din sistemul de educație, dintre care 42% sunt profesori de gimnaziu. În rest, 27% sunt elevi și părinți, iar 9,5% au venit din mediul non-guvernamental.